accesul copiilor în subunități se va face cu un soțitor cadru didactic care va fi legitimat la intrare. Se vor prezenta tehnica de intervenție, tehnici de acordare a primului ajutor calificat și informații despre modul de comportare în diferite situații de urgență, iar doritorii pot să folosească o parte din dotarea inspectoratului sub îndrumarea personalului specializat. Totodată, aceștia vor primi materiale informative din cadrul campaniilor naționale derulate pe linia situațiilor de urgență. Inspectoratul pentru situații de urgență General Maghero al județului Vâlcea vine în sprijinul școlilor prin organizarea porților deschise în perioadele în care se organizează școala altfel. Astfel, în fiecare zi de marți, în intervalul 9-13, noi deschidem porțile pentru a putea permite elevilor care doresc să vină să observe tehnica noastră, activitățile care le desfășurăm. Intervalele, perioadele în care sunt aceste porți deschise sunt 15-10 până pe 17-12-2019, 15-1 până pe 31-3-2020, precum și 28-4 până pe 27-5-2020. Marțea, între orele 9 și 13, noi așteptăm pe cei care doresc să viziteze și să afle mai multe despre activitatea care o desfășoară un pompier, despre autospecialele care le avem în dotare, de modul de intervenție al nostru, precum și modul de comportare în anumite situații de urgență. De asemenea, pot să vadă și să primească informații și despre modul de acționare în situația în care o persoană este în dificultate, este necată, un stop cardiorespiratoriu, lucru care vreau să-l amintesc cu această ocazie. Săptămâna viitoare o să vină caravana SMURT, vor putea face această activitate doritorii, nu numai copiii, pe manechine și vor putea să-și dea seama dacă execută aceste manevre corespunzător. Ce exerciții aveți pentru salvarea vieților omenești după seismă? Sunt exerciții care se fac intern, sunt exerciții cum au fost anul trecut, în care au fost dislocări de forțe în teren, în care de-a lungul unei săptămâni au fost puse în practică aplicarea anumitor proceduri specifice pentru dislocarea anumite corpuri căzute, scoaterea victimelor de sub dărâmături, la care noi am participat. Atunci am avut modulul de producere a energiei electrice, modulul de descarcerare deplasate în București. În situații în care se fac astfel de exerciții la nivelul unității, cum este și în această perioadă, se face conducerea, practic, verificarea modului în care se pun forțele, să stabilesc ce forțe se trimit în funcție de ce situații sunt create. În cadrul programului, elevii pot să afle ce înseamnă să fii pompier. Copiii vor putea vizita atât unitatea de pompieri din Râmnicu Vâlcea, strada Decebal numărul 7, cât și subunitățile din Drăgășani, strada Nucilor numărul 1, Brezoi, Govora, Grădiștea, Horezu și Măciuca.